Salutare toți, bine găsit! Astăzi ne vom juca Lunatic Happy Maze 707 și da, bine, videoul ăsta cred că o să fie horror. Da, horror o să fie. Horror. Deci eu sper că de ce o să fie, mie nu prea o să fie horror, dar o să fie surprinzător. Adică noi în loc să facem cluster 1, vom face cluster minus 1. Bine, poate nici nu știți cum o să fie cluster minus 1, dar va fi foarte ciudat. Bine, și cum găsim noi asta, o să luăm mai încet. Hai până. Să nu ne speriem chiar așa tare. Și chiar aici. Da, e ceva secret aici. Intrăm. Și tada! Nivelul 0. Va cluster 0 sau cluster minus 1? Uite ieșire. Nivelul minus 1. Bine. Ce se întâmplă, bro? Pare să fie cam corupt deja. Adică posez din harta eu. Nivelul minus 2. Bă, ce se întâmplă? Hello, aici e ceva. Perfect, e chirea. Nivelul minus 3. Da, se pare că se întâmplă chestii corupte. Mai cam pe aici. O, ce? Ieșirea e ascunsă aici. Bine, hai cu ieșirea. Nivelul minus 4. Bă, ce se întâmplă, bă, aici? Iar e corupt totul. S-a corupt totul. Gata, e totul corupt aici. Uitați-vă și voi. Wow. Hai? Sau, nu știu. Bă, dar pare totul prea corupt. Deci nu vreau să știu ce urmează. Cât de corupte vor fi nivelele. Uite, ieșirea în aer. Băieți, pregătiți-vă. Pregătiți-vă inimile că o să ne speriem. Bă, ce? Bă, ce se... Bă, ce se întâmplă? Șobolade, care faci, mă, așa? Ce de totul de faci așa? Bă! Ce se... Bă! Acolo e ieșirea. Trebuie să mergem înapoi. Ua, bă! Ce de bă nu faci așa? Bă! Bă! Ce bă, vărul? Nu... Dacă nu i-am făcut nimic. Și de ce, bă? Te faci așa? Bă! Oanei! Ilie cel cu 7 căpci. Oprește-te! This is my easy? Da. Please stop. Nu mă opresc. Fă ce vrei, vărule, că nu mă opresc până la nivelul minus 10. Ia-ți face așa. Mi se pare să apare ceva pe ecran.
Mi se pare mie să o face mai rău. Cred că o face la fel. Bă, dar ce are, bă, vărul de face așa? Iată, bă. Cred că distrugem universul. Bă! Ce se întâmplă, bă? De ce face așa ăsta? De ce arată așa soarele când se întâmplă aia? Zici că este un Sonic. Un Except sau ceva. Ce se întâmplă? Bă, dar face foarte urât. Mamă, cred că au vedenii cu asta. Cred că m-am obișnuit cu asta. Înțeleg, bărule, face așa să mă sperie. Dar chestiile astea face doar să te sperie. Hai că glumești. Ha? Faci o greșeală? Hai că îți dai o greșeală de sare pe jocul. Bă, face mai rău. Bă, dar face mai rău. Poate să fac mai rău. Ăștia nici nu se mișcă, măcar și nici nu primim damage de la ei. Ci că facem o greșeală. Și să ne oprim. Lasă că o țin așa până ăla. Da. Să ne trezim? Da, mai târziu. Bă, dar ce se întâmplă, bă? Distrugem universul. Nu ieși de aici. Bă. Bine, peril. Face plăudăt. Nu înțeleg absolut nimic. Are să mă... Are, bă, să mă sperie asta. Doar să aud niște sunete, nimic. Cred că e finalul ăsta. Doamne, cât o face. Oh, vezi că sunt astea licite. Ce s-a întâmplat acolo? Mă, nu ne lasă. Doamne, cum face totul. Bă, ce e, bă, asta? Vă zic eu, face doar să ne oprească asta. Ce să ne sperie ca să ieșim. A, nu mă interesează. Efectiv, nu pot să sunt ghighet, adică sunt de nesperiat cu astea. Fă ce vrei, că nu mă sperii, vărule. Ia uite și cum stă ieșirea și cum face și ecranul, bă! Hai să ieșim mai repede aici. Iar face așa.
Murit de impact. Ce? Nici nu știu cum naiba am murit. Mă, ce? Ia vădui. Nici nu știu ce s-a întâmplat. Vă bune vă zic. Nici nu știu ce a fost asta, dar chiar a fost foarte ciudat. Chiar nu vă mint. Dar da.